Speranță pentru viitor, în colaborare cu Misiunea Baptistă Internațională, acordă această diplomă în mare și suplimentară, prin care se certifică îndeplinirea tuturor cerințelor necesare absolvirii programului special de 3 ani în cadrul Școlii de Misiune Speranță pentru Viitor, Sighetul Marmației, promoția 2012. Mulțumim, Marius, să ai un cuvânt. Știu că va continua să... Deci, voi continua să învăț mai departe. Mi-aș plăcut ca toate examenele să fie așa de ușoare ca cele de aici din școală. Din păcate a trebuit să... Domnul m-a pus să dau un examen pe care, din păcate, l-am căzut. Îmi cer iertare, pare rău profesoarele de aici, dar... Am învățat și de acolo o lecție și îmi cer iertare și celor care i-am afectat din comportamentul meu. Vreau să vă asigur că o să îndrept lucrul ăsta și o să ies bine în școală. Amin.